O să încep cu prezentarea echipamentelor care vor fi utilizate pentru pe linia violenței domestice și echipamentele constă în aceste două terminale mobile și vorbim de un terminal mobil care va fi alocat victimei și care se numește, are o denumire generică Pure Protect și un dispozitiv mobil care va fi alocat agresorului denumit Pure Track. În plus, în ceea ce privește echipamentul de supraveghere, pentru agresor va fi montat și un dispozitiv de supraveghere care constă în această brățară și acest tag. În momentul în care s-a dispus această măsură, organele de poliție vor proceda la montarea acestui dispozitiv. Montarea se face relativ ușor, prin conectarea celor două capete ale brățării la acest tag, în moment în care se va realiza conexiunea cu telefonul mobil alocat. Ca și particularitate, pe linia arestului la domiciliu, pe lângă această brățară și telefonul mobil care va fi alocat agresorului, în domiciliul sau locuința stabilită pentru executarea arestului la domiciliu va fi montat încă un dispozitiv numit beacon, ce va asigura localizarea persoanei supravegheate. În ceea ce privește controlul judiciar, se va aloca doar telefonul mobil și brățara, urmând ca, prin măsurile dispuse de organele judiciare, să fie stabilită limita teritorială în care va putea să se deplaseze inculpatul. Foarte important de știut este faptul că realizarea supravegherii prin dispozitive electronice pentru victimele violenței domestice este necesar acordul victimelor. În lipsa acestui acord, această măsură a supravegherii electronice nu se va realiza. Totodată, dacă agresorul refuză preluarea acestui telefon mobil și purtarea brățării electronice, reprezintă infracțiune care este pedepsită de legea 217/2003 privind prevenirea și combaterea violenței domestice. Brățara se va monta de regulă la glezna piciorului agresorului și doar în cazuri deosebite, atunci când vorbim de contraindicații medicale, se va realiza această montare pe braț. Foarte important, totodată este de știut, pe linia obligațiilor pe care le are agresorul și totodată victima, aceste dispozitive vor trebui să fie încărcate permanent. În lipsa acestei activități, vor fi generate alerte de apropiere sau de defecțiune și toate acestea vor fi verificate de către organele de poliție aflate în dispozitiv. Cu această ocazie o să urmărim o serie de alerte care pot fi generate în dispeceratul SIME, care va funcționa la nivelul Inspectoratului de Poliție Județean Dolj. Și vorbim de alerte de apropiere, alerte de defecțiune, alerte de părăsire imobil, alerte de apropiere frontieră și alerte de depășire a perimetrului în ceea ce privește controlul judiciar. În situația în care o să expunem cea mai importantă alertă, alerta de apropiere, dacă agresorul se va apropia la o distanță mai mică decât cea stabilită prin dispoziții, va fi generată o alertă de apropiere, sens în care la fața locului va fi direcționată cea mai apropiată patrulă. Fie că vorbim de o patrulă a Poliției Române, Jandarmeriei sau Poliției Locale. În cazul generării unei astfel de alerte, atât persoana supravegheată cât și victima vor fi contactate de dispeceratul SIME, iar ca particularitate, agresorul va avea obligativitatea de a se depărta de victimă, de a contacta cel mai apropiat organ de ordine publică și sau în cazul arestului la domiciliu, de a se deplasa îndată la imobilul unde locuiește
sau de a părăsi area în care avea obligația de a rămâne. Bun, sunt o serie de infracțiuni. În cazul în care pe linia violenței domestice este încălcată această obligație, se constată infracțiunea de încălcare a obligațiilor stabilite prin ordinea de protecție și ordinea de protecție provizorii, stabilite de articolul 47 din legea 217/2003. În cazul arestului la domiciliu va constitui infracțiunea de evadare, iar în cazul controlului judiciar sau controlului judiciar pe cauțiune, va fi înștiințată instanța de judecată care a emis obligația pentru înlocuirea cu o măsură preventivă mai drastică. Cam acestea au fost principalele precizări pe linia monitorizării electronice. Vă mulțumesc. Vă mulțumim. Dacă